ne vom uita împreună la cele mai creepy apeluri video înregistrate pe Zoom. Băieți și fete, nu știu dacă sunt singurul, însă eu consider că un apel video creepy înregistrat e mult mai horror decât un film horror, frate, pentru că, băi, apelul video este real. Voi vă dați seama, fraților, câtă frică simt oamenii în timpul acelui apel? În fine, hai să vedem care-i treaba. Astăzi reacționăm la 3 nightmarish Zoom call horror stories. Vedeți că sunt bine pe engleză de la Mr. Nightmare. Hai să vedem care-i treaba cu aceste apeluri video, bro. Prima poveste, hai să vedem. Prima poveste, din câte am văzut din thumbnail, e ceva cu un moș nebun care intră pe apel, o să vedeți. Ok, era undeva în aprilie, dă mai tare. Când era virusul. Ci că și nu aveai ce să faci vinerea și sâmbătă în loc să stai pe Zoom cu prietenii. Ok, inițial el, fraților, persoana care povestește, nu știu dacă e băiat sau fată, însă persoana asta nu voia să intre pe, cum zice, pe Zoom, însă după ce s-au rugat prietenii ei de ea, au zis hai să intru. Cu Ashley, Hailey, Sylvia și Alexa. Ah, ok, deci toate sunt fete. Bun, deci după cum puteți vedea, au intrat aici și zic că voiau să bea ceva alcool, din câte am înțeles, nu știu. Ok, deci voiau să facă noapte albă, să vorbească ca fetele, nimic suspect. Ashley ne-a dat link la toate, să intrăm. Hai să zice cum am intrat toate. Ok, deci ea că era singura persoană care era pe telefon, așa că a zis, bă, fetelor, dacă voi sunteți pe laptop, hai că intru și eu de pe laptop. It took a little while for Alexa to finally join, but when she joined, her screen was black. We all joked around, chanting Alexa's name and whatever. Ok, fraților, însă Alexa, da, una dintre prietenele ei, eu la mai mult să intre. Și când a intrat, fraților, uite, apărea chestia asta, there is no connected camera și era era fundalul negru. Și ăștia, ele au început să facă mișto, Alexa ne auzi, nu știu ce, chestii de genul. O întreabă ce-i cu webcam-ul ei. Ok, bun, și că Alexa asta era acolo, nu se auzea, dar scria acolo că pe... Na, facile, ca la Discord și la Skype. Pe Zoom poți să scrii, da, deci probabil ați făcut ore online, e ca pe Google Class sau cum îi zice la chestia aia. În fine. Și ea scria acolo și spunea că nu știe care-i treaba cu webcam-ul ei, care-i treaba cu microfonul ei, nu-și dădea seama. Și că ambele ziceau că era offline. Păi bagă-le online, sor mei, e atât de simplu. Făceam mișto, dar totodată încercam să o ajutăm. Foarte frumos, fetelor. Eventually she typed in the chat, BRB, I'm gonna go try to figure this out. Ok, și odată a zis BRB, o să încerc să rezolv chestia asta, a zis Alex asta. So we all went on to our drinking and just chatting on our video chat. Bun, fraților, și nu mai băgau pe asta în seamă și făceau acolo ele ce trebuie să facă. Și ne gândeam că Alexa face ce vrea. Da, ci că ele cum erau acolo și vorbeau, s-a întâmplat ceva foarte random și foarte ciudat. Ceva la care nu se aștepta niciuna dintre ele. Ceva care ne-a speriat pe toate. Alexa's cam suddenly started working and her box went from black to showing an old creepy man doing something I really don't want to repeat. When he noticed the camera turned on, he... Oh my god. S-a deschis camera. Și uitați-vă. Mamă, deci că a văzut, a dat, deci că moșul și-a dat seama că îi se vede camera și după a închis laptopul, gen, i-a dat, sau nu, ea că a închis laptopul. Toate am început să țipăm. Am încercat să o sunăm pe Alexa, mamă, frăților. Mamă, deci, bă, eu sper că, să nu-și fi dat ele seama și moșul ăsta cumva să fie intrat pe linkul ăla și să nu intre de pe linkul lui Alexa, bro, să nu fi fost Alexa asta, gen, camera ei. Mamă, au sunat-o pe Alexa și Alexa avea telefonul închis. Mamă, nu aveam numărul nici lui maica sa, nici lui soră sa. Ce că și ne-am, cum îi zice, ne-am decis să mergem la Alexa. Her mom answered the door in her robe, looking concerned. We asked her if Alexa was home. Ok, deci că s-a dus acolo, frate, s-a dus la Alexa acasă și a deschis mama ei ușa și părea foarte, foarte îngrijorată.
Am întrebat-o pe mama ei dacă Alexa este acasă. Și a zis da și a chemat-o. Însă Alexa nu a răspuns când i-a zis Alexa vino jos. Ci că spune că tocmai ce a ajuns acasă acum o oră. Mama, frate, deci ideea e că astea le-au explicat ce s-a întâmplat pe apelul de Zoom, ce voiau ele să facă, nu știu ce, și ea se speria foarte mult și a bătut la ușă și gen s-a dus sus la Alexa și a început să bată la ușă. Nu a răspuns nimeni. Bă, spargeți ușa. Ok, deci că o suna maică sa la poliție, a venit ofițerul Perry, i-a spus tot și cred că s-a spart ușa. Nu? He called for backup and went upstairs to knock on the door and tried to reason with whoever could be in there. When there was no response, he began to kick the door down. Încerca să sparge ușa? Broke through the door. There was no one on the bed. The laptop and phone were left on the bed, but no one was in the room. Mamă, fraților, și înăuntru nu era nimeni. Nu era absolut nimeni. Nu era Alexa, nu era bătrân, nu era nimeni. Mamă, și era... asta era foarte deschis, cum îi spune... fereastra. Am găsit-o pe Alexa în subsol! Bă, deși că se ascundea în subsol. Oh my god, fraților, și că ea, deci Alexa asta, oh my god, fraților, deci că ea era de mult acolo. Bro, și că când a ajuns acasă, era singura acasă când a ajuns, deci era de foarte mult acolo, a văzut un bătrân cu un cuțit. Bro, ăla a intrat de la început el pe Zoom. Mamă, s-a ascuns acolo. Și nu știa când să vină de acolo. Ok, și asta a ajuns la știri, toată lumea să fie în alertă, păi și l-au găsit pe ăla. Mamă, face și acel Zoom call i-a salvat viața și lui Alexa și maică-si. Foarte horror, hai să vedem al doilea. Foarte horror, fraților, ăsta, pe bune. Mamă. A few weeks ago, my friends and I decided to hold a Zoom reunion, as we had not seen each other for quite some time, and all of us finally had the time to chat since there was a lockdown in our country. Mamă, uitați-vă, fraților, asta iară în timpul pandemiei, ăștia au vrut să facă o reuniune, uite, tot să bea ceva, mamă, cât ies, mamă, dacă spreten are omul ăsta. Uitați-vă, fraților, la ei. We're all college students and most of us. Sunt de toți college students. Deci probabil în asta nu-i poza reală, că aici sunt și adulți toată firea. Contact with each other. So we decided to post on our social media that we would be holding a Zoom reunion, which was open to all the alumni of our old school. We got responses from many people, and we even accepted people we didn't know as long as they knew our mutual friends. Ideea era, face că oricine putea să intre. Au postat ei pe rețele de socializare că, băi, dacă ai fost de la școala noastră, intre și tu aici, și au intrat foarte mulți oameni. Au intrat și oameni care n-au fost la școala lor, efectiv au fost așa, o grupare dintre mai mulți oameni. We wanted it to be a big social event and didn't really care who joined. Finally, the day of the reunion arrived. A venit ziua reuniunii. I scheduled a meeting and posted it on my Instagram story because there were too many people to individually text, which I now realize was a big mistake because I had basically given everyone access to join the Zoom call. Ok, și el a postat pe Instagram link-ul de la Zoom și la ce oră și și-a dat seama că a fost o mare greșeală pentru că practic a dat acces la toată lumea, oricine putea să intre la el pe story și să vadă ăla. The Zoom meeting began normally, with all of us excited to meet our old friends. We made some new friends through our mutual friends. Deci că am început să vorbim, ne-am făcut prieteni noi. We were having a grand time when someone called Sat_An_20. Însă un băiat pe nume Sat_Jos_20 a făcut ceva ciudat. Unmuted their mic and started making groaning sounds. We had a friend named Anne, so we thought it was just her pranking us. We texted her to stop because it was getting annoying. But to our surprise, she texted back apologizing because she hadn't attended the call due to prior engagements. Oh my god, fraților.
Ok, deci ei avea un prieten pe care îl chema așa o prietenă și că ăla s-a dat de pe mult și a făcut, a început să facă așa. Și au sunat-o pe ea și a zis că băi, oprește-te, și ea a zis că îmi pare rău că n-am putut să ajung, însă mă logodesc sau ceva de genul mămărit. Bro. I-a zis asta, băi, deschideți video și arată-te. Ce că nu și-au arătat fața, așa că l-au dat afară. The Zoom call resumed and we were all joking about the incident. Suddenly, my network strength became weak and I had to leave the meeting. I joined back soon after, but Sat-An-20 had somehow taken the opportunity and re-entered the meeting in the few seconds that we unlocked it. Bro, oh my god, fraților, deci că băiatul ăla, deci cum îi zice, ăsta i-a picat într-un fel netul, a ieșit de pe call, după a deschis iar Zoom-ul, nu știu cum, și ăla a reușit să intre la loc, cam asta e ideea. This time they began to share their screen and displayed a video of a black tunnel on loop. Ok, și că atunci, fraților, ăsta iară nu vorbea, însă și-a dat partajare și a arătat ceva tunel negru care era pe repetare, era pe loop. Bă, ce e în regulă cu oamenii ăștia, man? Terrified, and a lot of people were leaving the meeting because of it. But my friends and I were determined to find the person who is destroying our reunion. Ok, deci ideea era că foarte mulți oameni au ieșit, vă dați seama, de pe apel, pentru că era un videoclip foarte, foarte ciudat, însă el cu prietenii lui erau pregătiți să găsească persoana asta și să-și dea seama cine le distruge reuniunea. We constantly tried to remove them from the meeting, but the second my friend's network connection weakened, somehow the Sat-An-20 person became the host. There was nothing we could do now. The account was still playing the video on loop and chanting something in a strange... Ok, vai, deci a încercat să-l dea afară până când, știți, față că dacă iese unul care e hostul, se dă hostul la celălalt, a făcut prostii și s-a ajuns să fie hostul, adică șeful. Language. We could have left the meeting, but really wanted to know who was disrupting it. Bă, ideea e că ăștia puteau acum, față, să iasă de pe apel, dar nu voiau să facă chestia asta pentru că voiau să afle cine le strică reuniunea. Suddenly the video stopped. And Sat-An-20 started talking in a distorted voice about how my brother Rav had completed the ritual and attained salvation, and we could take their help and do the same too. Ok, și ăsta zicea ceva de genul, fratele tău Rat a făcut ritualul, a fost salvat și tu poți să faci aceeași chestie, poftim? Here's the thing. I had a twin brother who died before birth. My parents had wanted to name him Rav. Bro, oh my god, fraților. Și fratele ăsta, gen fratele, cum a zis fratele tău, Rat ăsta cum îl chema, era fratele lui ăsta, care, fiți atenți, nu a fost născut, gen era frate sugeamăn, care trebuia să se nască, dar din păcate, Dumnezeu să ierte, a murit înainte să se nască. A murit la naștere, gen. Bro, de unde știa? They told me when I was very young about his prenatal death. Ce că ideea e că mi-au zis de când eram foarte mic. Begged me to never talk about him. Și mi-au zis să nu vorbești despre chestia asta că ne simțim prost. Only my grandparents and parents knew about him. Și că doar bunicii și părinții mei știau despre asta. The subject was too painful to disclose. Pentru că era foarte, foarte dureros să discuți așa ceva. I had always wanted a twin. Blaming myself for his death, I never told anyone about him. Soon after we had moved to a new city, I was certain that the only people who knew about my brother in the city were my parents. I had not told even my best friends about him. Față ci că nici măcar nu i-o zis lui prietenul cel mai bun de ăsta, numai părinții lui știau. I had no idea și bunicii. Nu știa, faților, cum băiatul ăsta știa. N-avea cum să știe. Satan 20 îl chema. Now without a doubt convinced that this was a supernatural occurrence, I wordlessly exited the meeting. A ieșit din meeting. I do not know what happened afterwards. Și nu știu ce s-a întâmplat după. Mamă, frăților, care e explicația la asta? Eu nu știu care e explicația. Scrieți voi la comentarii. I didn't respond to my friends' texts and have since not talked to them. Și că de atunci n-am mai vrut cu prietenii lui, bă, ciudatule. To this day, I know this is an experience I will not soon forget. Și că și știu că este o experiență pe care nu o să o uit prea curând. Ciudat. Ultima poveste, fraților, îmi este foarte greu să cred că povestea asta o să fie mai creepy ca asta. Povestea următoare o să fie mai creepy ca povestea 2. Dar hai să dăm o șansă, zic. In April of this year, my school had made a virtual classroom thing where we would do all of our assignments online on websites like Google Classroom and whatnot.
They also told us about a new tool called Zoom, where students and teachers can all have a virtual meeting to talk about schoolwork and stuff. Well, one day in May, after I finished my assignments, my dad went out on a night shift at his job. So it was only my mom and I, and my mom was asleep. I called my friends, and we all agreed to try a Zoom call out with each other. Ok, aici explica, fraților, care e ideea, că taică-s-o a plecat, probabil la muncă, maică-sa era doar cu maică-sa și eu sunat pe prietenii lui și a zis, bă, hai să intrăm pe Zoom. And it also eventually ended with us playing some console games like call-uri. Ok, bun. At one point, around 10 p.m., we were playing Modern Warfare. Ok, ideea e că, și că s-au băgat pe call, au început să vorbească, după s-au băgat să joace niște Call of Duty și pe la ora 10, când se jucau Modern Warfare, s-a întâmplat ceva. And all of a sudden, one of my friends, who I'll call Jack for privacy reasons, Și că unul dintre prietenii mei pe care o să-l numesc Jack din motive de, private, suddenly told me that he saw a very sudden blurred movement behind me in my room. și că avea webcam-ul și eu zis că, băi, vezi că s-a văzut ceva, gen, a zis serios, vezi că s-a văzut ceva blurat în spatele camerei tale, gen, la webcam-ul tău. But he wasn't sure because my lights were off, and the only light was from the TV in my room. I have a somewhat small room with only my bed, a drawer next to my bed. Ok, deci că nu era sigur pentru că el nu avea lumina deschisă, ci singura lumină care venea, el era de la televizorul din camera lui. Și aici explică că are o cameră destul de mică. A closet in the left corner of the room, and my TV in the front. That's when I noticed that my pillow was on the floor. După și-a dat seama că plapuma lui era pe jos și probabil asta nu trebuia să se întâmple. I went over to pick it up, and I just dismissed it, thinking it accidentally fell or something. So I just went back to play with my friends. About 10 minutes passed by, and Jack once again says he swears he sees movement behind me in my room. Și că trec 10 minute și Jack zice, bă, frățiorul, jur că văd ceva în spatele tău. Văd ceva în spatele tău, se vede ceva foarte ciudat. When I turned around, I saw that the pillow had fallen again in the exact Mamă, iar a picat plapuma. Băi. spot. This time I became anxious because I knew 100% I put the pillow in a place that it Și că și-a dat seama, fraților, că 100% nu putea să pice plapuma. Că o mai pui prost, mai pică, dar nu putea. Unde a pus-o el. Bend down slowly to pick it up, and then I hear Jack scream. După l-a auzit pe Jack cum țipă. Pillow on the bed and rush over to my laptop sitting on my chair to ask him what was wrong. Și că și-a întrebat, bă, ce se întâmplă. All he said was to look under my bed. Și că și mi-a zis să mă uit sub patul meu. Fraților, e o farsă? I saw it. I saw two glowing eyes which were lit up by the TV screen. Oh my god, a văzut doi ochi sub pat. Once the person realized that I saw them, they immediately jumped out and tried to grab me. Oh my god, fraților, era o persoană sub patul lui și în momentul în care a văzut chestia asta, ăia au sărit și au încercat să se bată cu el. I instinctively swung my arm at their head and I hit him right in the nose. Let's go, cică, din instinct, pau, direct în nas. He looked to be at least 45 and Cică avea undeva la 45 de ani. Dried, straight hair that looked like it hadn't been cut or washed in at least a year. Mamă, cică, și avea un păr lung care arăta ca și cum n-ar fi fost tăiat sau spălat în vreun an. Deci probabil era o persoană a străzii. He had a scratchy looking beard and was a very skinny but tall guy. Era un băiat foarte skinny, dar înalt. Undeva la 6'3", asta înseamnă genul 1,90 m și ceva. He fell onto my bed and I could see his nose was bleeding. Mamă, și și-a dat seama, frățior, că i-a dat mare pumn și a început să-i curgă sânge din nas. So I took my chance and ran to my mom's room and locked the door. Și că și-a închis ușa aici și s-a dus în camera lui maică-sa să sune la poliție, bănesc. I could hear his footsteps stomping through the house coming towards the room. So I immediately told my mom to call the police. I-a spus lui maică-sa să sune la poliție. Shouting at me to tell her what was happening. Și că și-a spunea, țipa la el să spune ce se întâmplă. She called the cops. A sunat la poliție. As he was going from room to room to find where I went. When he came to the room. Bă, dacă de prost e ăsta, bă, fraților, bă, acum mi-am dat seama. Ăsta a zis că el a ieșit din cameră, s-a dus în cameră la măsa și a închis ușa. Bă, de ce n-a închis ușa la camera lui, bro, să-l închidă pe ăla înăuntru? Să vină poliția să-l ia. Bro, dar s-a dus în camera lui măsa și a închis ușa. Room we were in. He tried the handle, and when he saw it was locked, he knew we were in the room. But he didn't bang on the door like I thought he would. Instead, I heard a small chuckle, and then I looked under the little crack under the door, and I could see his feet standing there. As soon as I looked on... Bro, deci ideea e că fiți atenți. Ăsta s-a dus prin toată casa, a încercat toate camerele, bogătanul ăsta avea o tură de camere și când a ajuns la camera care e încuiată și-a dat seama că ei acolo sunt. Și fraților, nu a încercat, ci și-a dat seama că e încuiată, n-a făcut, ha, mă deschide. A început să râdă, a făcut he-he.
Bă, ce-i în regulă cu oamenii ăștia? He looked through the crack as well, and I could see his bloodshot eye. Și că s-a uitat pe sub ușă, și el și ăsta. Also saw a couple drops of blood on the floor. And then on the other side of the door, I heard you'll pay for that in a Ce că și mi-a zis că o să plătești pentru asta. high-pitched childish voice. When I backed away, he screamed like a madman and started banging on the door over. Ce că și-a început să țipe și să tragă de ușă, dar a venit poliția. I started covering my ears, trying to shut the sound out. I could see my mom crying. O vedeam pe mama cum plânge. Just then, we hear the sirens outside. A auzit sirenele, let's go. Doesn't stop banging and shouting. Dar asta nu se oprește, asta e nebun. Police knock on the door, and when they hear the man, they immediately knock the door down and Ok, ci că au spart ușa poliția și s-a dus sus. something from a movie. I heard the man stop, and I thought the police already got him. When I opened the door, I saw the man facing the two officers, looking like he was going to attack them. When he stepped towards them, Mamă, deci ăsta face o ideea că poliția l-a luat, a deschis ușa, dar de fapt nu l-a luat, se uitau la el. one of them shot a taser at him, and he immediately fell and started shaking violently. Mamă, ideea e că la când a deschis ușa s-a uitat la el și i-a dat cu taserul, știți, cu ăla și l-a electrocutat. They cuffed him and took him out to the car, and a third officer came to question me and my mom. I told him the whole story, and then the three officers started searching for the place of breaking and entering, and it turned out that he had broken in through the window in my dad's office room, and they found a small axe and drill under my bed in my room. Bro, ăla avea un mic topor. Oh my god, frate, a intrat prin biroul lui Tasu, avea un mic topor, bă. We later found out this man wasn't documented, and no one knew who he was. Mamă, nu se știa cine e asta, era un om al străzii, dar nu avea documente, nimica. He didn't appear to have any family. Nu avea familie. Sent to a mental institution. A fost la un ăsta de probleme mentale. The worst part. The police later tried to find out where the man originally lived, and all the man told them was that he lived in the woods near my home. When the police went searching for his home for any evidence, they found a small secluded area in the woods with a small wooden shack. When they went in, they told us that they found multiple weapons, bags of old food, and worst of all, two pictures of me, one of me asleep, which was taken from inside the house outside my bedroom door, and one of me eating dinner from outside the window. Bro. Deci face și că ăsta locuia în pădurea de lângă ei și oamenii polițiști s-au dus acolo să vadă care e treaba, unde e asta cu pădurea, cu nu știu ce. Și acolo, fraților, în pădure au găsit un fel de adăpost de ăsta unde au găsit lucrurile lui ăsta și au găsit niște arme, au găsit niște mâncare aruncată la gunoi și a găsit două poze cu el, cu băiatul ăsta care povestește. O poză în care el dormea și o poză în care mânca cina. Sper că nimeni nu o să se mai pe chestia asta la nimeni și eu la fel, Doamne ferește. Bro. Fraților, scrieți la comentarii care vi s-a părut cea mai creepy. Mamă, deci fraților, am zis că, mamă, că, băi, prima nu e atât de creepy, dacă, ba da, mă, toate sunt creepy. Mamă, fraților, cât de greu e. Scrieți la comentarii care credeți voi că e cea mai creepy. Eu zic că ultima e de departe cea mai creepy. Am zis că nu are cum să fie mai... Mamă, ce mă speram când mi s-a deschis ușa. Mamă, ce mă speram, nu știu dacă ați observat fața mea. Oai, că deja mi-au paranoia, frate, trebuie să mă duc să mă culc că e seara. Hai, v-am pupat, scrieți la comentarii. Eu zic că a treia.